Supunem la vot procesul verbal de la ședința anterioară. Cine este pentru? Da, mulțumim. Dăm cuvântul domnului viceprimar să prezinte ordinea de zi. Mulțumesc, domnule președinte, dumneavoastră tuturor. Facem 5 proiecte de hotărâre, inclusiv repunerea jurământului doamnei Steluța Dâju, în fața de Consiliul Local al orașului Năsău. Proiectul numărul 1 pentru modificarea hotărârii numărul 110 pe 2020 privind organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local al orașului Năsău cu modificările ulterioare. Proiect de hotărâre numărul 2 pentru modificarea hotărârii numărul 116 pe 2020 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsău, Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ preuniversitare de stat din orașul Năsău, județul Bistrița, Năsău, cu modificările și completările ulterioare. Proiect de hotărâre cu numărul 3 pentru modificarea hotărârii numărul 123 pe 2020 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Năsău în Comisia Socială de Analizare a solicitărilor pentru repartizarea locuințelor grăsuite prin anule și a locuințelor sociale sau de necesitate din orașul Năsău, județul Bistrița, Năsău, cu modificările și completările ulterioare. Ultimul, proiectul numărul 4 privind aprobarea documentațiilor de realizare a lucrărilor de intervenție, a revizelor generale și a principalelor indicatori tehnico-economice, inclusiv descrierile, sumarea investiției aferente proiectului creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsău, județul Bistrița, Năsău, etapa 2 pentru blocul C1 și blocul F1, strada Neocristia și blocul 4, strada Iacu Dărâșeanu din orașul Năsău. Ultimul proiect pe ordinea de zi, proiectul cu numărul 5, privind aprobarea documentațiilor de avizare a lucrărilor de intervenții a revizelor generale și a principalelor indicatori tehnico-economici, inclusiv descrierile sumare, investiții aferente proiectului, creșterii eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsău, județul Bistrița, Năsău, etapa 3 pentru blocul 1 și blocul 6, strada Iacu Mureșanu, blocul 39G, blocul 6D, blocul 6C și blocul 6D, strada Leon Cristea și, în ultimul rând, blocul M1, strada Iulian Marțian din orașul Năsău. Vă mulțumesc! Da, mulțumim frumos. Supunem la vot ordinea de zi prezentată de domnul viceprimar. Cine este pentru? Am indicat de mulțumim. Bună ziua! Prin întâlnirea civilă, numărul 66 pe 2024, pronunțarea de judecătoria Năsău, dosarul 226 pe 265 pe 2024, a fost admisă sesizarea petenului orașului Năsău și s-a validat alegerea în calitate de consilier local a doamnei Ruju Steluța Regina, membru al Alianței PNL-USR Plus. Sentința încheierea civilă a rămas definitivă. Și acum, doamna Ruju va trebui să depună jurământul în fața Consiliului Local. Vă rog să... Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și în priceperea mea pentru binele locuitorilor orașului Năsău, așa să mă ajute Dumnezeu. Mulțumim frumos! Dăm cuvântul domnului viceprimar să prezinte primul proiect. Mulțumesc, domnule președinte. Proiectul cu numărul 1, articolul 1, la articolul 2, punctul 3, sub punctul 2 de hotărâre a Consiliului Local al orașului Năsău, numărul 110 pe 2020, privind organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local al orașului Năsău, cu modificările ulterioare, se modifică și va avea următorul cuprins. Articolul 2, pentru 4, și punctul 4 de hotărâre a Consiliului Local al orașului Năsău, numărul 110 pe 2020, privind organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local al orașului Năsău, modificările ulterioare se modifică și va avea următorul cuprins.
Articolul 3. Celelalte prevederi ale hotărârii Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 110 pe 2020, privind organizarea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local al orașului Năsăud, modificările și modificările ulterioare, rămân nemodificate. Vă mulțumesc. Da, mulțumim frumos. Amendamente, propuneri, vă rog. Eu aș propune, dacă sunteți de acord, să rămână locul domnului Rugina Montan la Săruța. E și obligatoriu, numai nu se face parte din comisii de specialitate, e obligatoriu să fie, dacă n-ar fi comisii, n-ar putea fi plătite și nu există. De a fi altcineva. Dar cu toate acestea, se ia prin o secretă hotărâre. Asta e hotărâre de vot. Deci, doamna Bărbună, ne-am pregătit de doamna Bărbună. Procesele verbale până încheiați. Deci, și umorul deci, este o ție Thank you.
Președintele să scrie locul lui Tambor. Că o să scrie. Nu, tu la președinte să scrie la mama. Dar mai există una care trebuie să mă scrie cineva. Nu știu cine e valul și scris aici, trebuie să scrie fixul și la... Da. Trebuie întrebat. Și din jos și din jos. Cine a sistemul? Domnul președinte, și suntem prezenți. 13. Așa ce 11, 12. Și doamna Sănăță a votat aici. Nu. Da? Deci suntem prezenți 13. Cu doamna de 14. Deci bate cu Cicegea. Trebuie făcut și pentru Cicegea. Nu, Cicegea nu participă la ședința. Ok. Da. Și mai facem atât. Da. Puteți cu da. Toate pe la verificat. Da? Da. Ce nu voi să mă aud? Să se nască. E ok. Să vă vedem. Da. Și asta, nu știu. Da. E și asta, că ne trebuie la următoarea. Domnul secretar, la Comisia Agricultură, la 3, doamna Sfânța nu știu secretar, nu? Unde sunteți? Nu, acum, dar nu. Să ce sunteți? Da, sunt de Doamna Sfânța. Vă dau citire procesului verbal încheiat astăzi în Comisia de Validare a Consiliului Local, constituit în baza hotărârii Consiliului Local al orașului Năstău 108 din 4/11/2020, cu modificările ulterioare, cu ocazia exprimării votului secret, privind următorul proiect de hotărâre. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii 110/2020, privind organizarea comisiilor de specialitate al Consiliului Local al orașului Năstău, cu modificările ulterioare. În urma numărării buletinelor de vot, rezultatul se prezintă în felul următor. Secretar în Comisia 3, doamna consilier Vârșu Steluță, obține 13 voturi pentru. În urma numărării buletinelor de vot, rezultatul se prezintă în felul următor pentru Comisia 4, membru în Comisia 4, doamna consilier Vârșu Steluță, obține 13 voturi. Semnează Comisia de Validare. Da, mulțumim frumos. Pune la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Da, mulțumim. Dăm cuvântul doamnei consilier să ne adreseze câteva cuvinte. Nu se dovește că mulțumesc. Să stau jos atunci când vorbesc. Chiar câteva cuvinte. Eu mă bucur că sunt aici. Este o mare cinste pentru mine.
Am respect pentru dumneavoastră, membrii Consiliului Local, și înțeleg bine că dacă vrem să funcționeze bine un oraș, trebuie să funcționeze, în primul rând, bine colaborarea dintre membrii Consiliului Local. Mulțumesc pentru cererea pe care mi-a acordat și încă o dată vă mulțumesc de respectul și de chiar de dragostea mea pentru unii dintre dumneavoastră, pentru că ne cunoaștem de tare multă. Mulțumesc! Da, mulțumim frumos. Dăm cuvântul domnului viceprimar pentru proiectul numărul 2. Mulțumesc, domnule președinte. Proiectul numărul 2, articolul 1, sub punctele 2 și 3 ale articolului 1, alineatul 1.1, din hotărârea Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 116 pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliul de Administrație al Unităților de Învățământ Preuniversitare de Stat din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare, se renumerotează și devin sub punctele 1 și 2. Articolul 2. Articolul 1, aliniatul 1, punctul 1, sub punctul 1 din hotărârea Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 116 pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ Preuniversitare de Stat din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare, se modifică și va avea următorul cuprins. Articolul 3, sub punctele 2 și 3 ale articolului 1, alineatul 1, punctul 2 din hotărârea Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 116 pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ pe Universitatea de Stat din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare, se renumerotează și devin sub punctele 1 și 2. Sub punctele 2 al articolului 1, alineatul 1, punctul 3 și punctul 4 din hotărârea Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 116 pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ Preuniversitare de Stat din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare, se renumerotează și devin sub punctele 1. Articolul 4. Celelalte prevederi ale hotărârii Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 116 pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliul de Administrație ale Unităților de Învățământ Preuniversitare de Stat din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare nemodificate. Vă mulțumesc. Vă rog cine face criminalizări. Propune. Vă rog, propune. Cine dorește? Nu și-a spus nimeni. Trebuie să facem o propunere atunci. O propunere. Unde? La cine? Nu. Dacă punctele le dau la consilierul de putere. Atâta. Altceva? O propunere. Da, Adina Muscă. Adina Muscă. Sunteți de acord? Alte consilie mai sunt? Mai este ceva? Muscă. Până când ne vin buletinile de vot, trece la votul pentru. Mulțumesc, domnule președinte. Articolul numărul proiectul de hotărâre numărul 4, articolul 1, la articolul 3, punctul 2, din hotărârea Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 123, pe 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local Năsăud în Comisia Socială de Analizare a solicitărilor de privatizare a locuințelor construite prin UML, respectiv Agenția Națională de Locuințe și a locuințelor sociale sau necesitate din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, modificări și completările ulterioare, se modifică și va avea următorul cuprins. Articolul 2.
Celelalte prevederi ale hotărârii Consiliului Local al orașului Năsăud, numărul 123/2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local Năsăud în Comisia Socială de Analizare a solicitorilor pentru repartizarea locuințelor construite prin Agenția Națională de Locuințe și a locuințelor sociale sau de necesitate din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare, rămân nemodificate. Vă mulțumesc! Da, mulțumim frumos! Propuneri, dacă nu sunt propuneri, eu aș vrea să propun pe doamna Căruță. Sunteți de acord? Da, mulțumim frumos! Până ajung rădinile de vot, trecem la următorul proiect în cuvântul domnului viceprimar. Păi că vin, nu face copiselul după... Dăm cuvântul domnului viceprimar să ne prezinte următorul proiect. Vă mulțumesc, domnul președinte. Proiectul numărul 4, articolul 1, se aprobă documentațiile de avizare a lucrărilor de intervenție, a documentațiilor de avizare a lucrărilor aferente proiectului creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, etapa 2, pentru blocul C1 și blocul F1, Sala Miron Cristia, și blocul 4, Sala Iacu Mureșean, din orașul Năsăud, conform anexului numărul 1 și 3, care fac parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 2. Se aprobă revizele generale aferente proiectului creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, etapa 2, pentru blocurile C1, F1, Sala Miron Cristia și blocul 4, Sala Iacu Mureșean, din orașul Năsăud, conform anexelor numărul 4, numărul 6, care fac parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 3. Se aprobă principalii indicatori tehnico-economici aferenți proiectului creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, etapa 2, pentru blocul C1 și blocul F1, Sala Miron Cristia, blocul 4, Sala Iacu Mureșean, din orașul Năsăud, conform anexelor numărul 7, numărul 9, care fac parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 4. Se aprobă descrierile sonare aferente proiectului creșterea eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, etapa 2, pentru blocurile C1 și blocul F1, Sala Miron Cristia, respectiv blocul 4, Sala Iacu Mureșean, din orașul Năsăud, conform anexului numărul 10, numărul 12, care fac parte integrată din prezenta hotărâre. Vă mulțumesc! Da, mulțumim frumos! Amendament, propuneri, vă rog! Doamna, vă rog să... Zic eu două cuvinte, după care dau cuvântul colegii Gabriela. Bună ziua! Pe ordinea de zi, puteți observa că avem două proiecte de hotărâre în care noi aprobăm un total de 10 documentații de avizare a lucrărilor de intervenție. 3 documentații aferente la 3 blocuri fac parte dintr-un contract de prestări servicii care corespunde etapei a doua. Celelalte 7 blocuri fac parte dintr-un alt contract de prestări servicii care corespunde etapei a treia. Deci nu este vorba de o etapă de finanțare în acest caz. Noi avem două contracte de prestări servicii cu un proiectant care ne-a furnizat în etapa a doua 24 de blocuri, daliule pentru 24 de blocuri și în etapa a treia încă 25 de blocuri. Un total de 49 de blocuri. Acum, noi le-am primit astea documentațiile anul trecut și acum s-au lansat ghidurile. O parte din ele le-am depus deja la finanțare și avem contract de finanțare cu PNRR. Știți, despre proiectul 1 și proiectul 2 care s-au aprobat, s-a primit finanțare la 4 blocuri în cadrul programului de reziliență. Acum, ADR Nord-Est a lansat ghidurile nou POR 2021-2027. Noi am cerut actualizarea tuturor documentațiilor, dar într-o primă etapă ne-au fost furnizate aceste 10 blocuri care fac parte din cele două etape. Am văzut că unul Da, s-a făcut un montaj. Noi, în cadrul contractului, am avut o expertiză tehnică a blocului, un audit energetic și daliul ăsta de intervenție. În cadrul auditului energetic s-au exercitat certificate de performanță energetică. Noul ghid care s-a lansat are o grilă, nu legat aici, grilă
de ordine de punctaj, în care sunt precizate pe puncte de ce se dă finanțare. Asta vă răsă, nu? Nu, ghidul i-a finanțat, dar sunt evaluatori care evaluează exact pe grila asta de punctaj. Adică grila e publică, nu am inventat-o pe primăria noastră. Deci grila este din ghid. Acolo în ghid, în funcție de documentație, de expertiză, de audit energetic și de gradul de sărăcie care există în fiecare scară de bloc, sau întâlnit la anumit punctaj, la fiecare bloc, din cele 49. Sunt scări în care sunt personași și sunt persoane cu grad de sărăcie ridicat, cei care primesc chestii pentru energie electrică și acolo în blocurile astea s-au primit gaz mai mare. Sunt blocuri care sunt persoane care au venit și nu, persoane care sunt Noi avem la asistență socială lista cu persoanele de suficiențe sociale. Pe fiecare scară, cu asociația de fiecare, am identificat care e gradul de sărăcie la fiecare scară. Și 39 genți, la acea punere, da? 39 genți, noi avem contract pentru toate, pentru toate 48 de blocuri, 49, au intrat și blocul special, dar vom depune spre finanțare în etapa 3, lotul 1, care va fi din 10 blocuri, lotul 2, care în următoarele 10 blocuri, în ordinea punctajului primit, și lotul 3, în următoarele 10 blocuri. Acum, cum să zic, noi dacă depunem acum la finanțare un bloc care îndeplinește doar 40 de puncte sau 52 de puncte, îl putem depune, dar nu o să ne finanțează să nu știți? Deci, am etapizat loturile astea cu primele 10, care au șanse mai mari la finanțare. Dar, deocamdată, noi acum nu depunem spre finanțare în cadrul hotărârii Consiliului Local, noi aprobăm doar liniile acum actualizate, în vederea contractării PT-ului, proiectelor tehnice. Când depunem la un grad de majoritate mai mare PT, unde vor mai mici să depășim pragul ăla critic de 70 de puncte. Asta vrem acum. Că sunt blocuri care au și 90 de puncte, 100 de puncte. Cum? Dacă nu depășim 70 de puncte, ce plătești de puncte? Se evaluează, da? Se evaluează de la nimica fondurilor, știți? Sunt blocuri cu 11 etaje, cu 10 etaje, care primesc 90 de puncte. La noastră sunt toate blocurile sub 4 etaje. Valoarea la nivel național, nu sunt doar noi. Iulian Marțean, nu care e blocul ăla? Nu, Iulian Marțean, spate vis-a-vis de HIP, magazinul HIP. Vis-a-vis de stație efectă, ca să nu s-a făcut. E unul cu stara HB. Da, e singur bloc. Noi am luat auditurile energetice la fiecare bloc. Certificatele energetice care au fost făcute de o persoană acreditată, adică un auditor energetic, și mi-au emis certificate performante și grila din cred că noi avem proiecte aici cu punctaj și ce vrea să le studieze, cu sărăcia, cu toate puse pe 48 de blocuri. Noi toate vrem să le facem. Și pentru toate avem documentații, doar etapizate. Așa a ieșit. Tocmai de aceea aș considera că aceleași criterii care vi s-au... Am înțeles. De-aia am întrebat să înțeleg. S-au luat cele cu punctajul cel mai mare, care au cele mai mari șanse de câștig. Da. Astea au cele mai mari șanse de câștig. Dar practic toate sunt în etapa 3. Toate blocurile. Toate blocurile vor intra în etapa 3. Numai că exact, lotul 1 o să revenim în fața dumneavoastră, lotul 1, lotul 2 și lotul 3. Pe rând, cum lasează titlul și rămân bani, tot depunem. Mulțumesc. Domnule, am și o problemă pe Vă rog, mi-a dat și mie domnul pe acest proiect. proiectul numărul 2? Da, pe proiectul numărul 2. Vă rog. Proiectul numărul 4. Vedeți că am fost ocupată și eu am luat și am scos devizul general pe fiecare din etapele acestea. Am avut îngăduința de a vedea cu ochii mei ce trebuie făcut la fiecare bloc, cât costă. Și am pus o întrebare înainte de ședință doamnei ONU, nu am știut că este expert evaluator. O felicit pentru această ocazie. Deci dânsa a făcut evaluarea, eu știam că lucrează pe turism, dar iată că acum am aflat că este expert. O felicit pe această ocazie și vreau să cred că aceste evaluări ale blocurilor sunt făcute corect.
Deci vreau să cred. De ce spun asta? Noi, Consiliul Local, am hotărât inițial, dacă vă amintiți acum 3 ani, că vom lucra la eficientizarea acestor blocuri, completând strada de la A la Z. Nu făcând mozaic. Fac un bloc aici, unul las și mai fac celălalt. Parcă așa a fost o discuție și cred că nu mă înșel, că memoria am încă. Dacă lucrurile au stat altfel și facem acest mozaic, eu nu voi vota împotrivă, voi vota pentru. Dar am acest punct de vedere și susțin în continuare că nu este corect cum s-a procedat. Adică, iată, eu să vă iau strada Iacob Mureșanu. Strada Iacob Mureșanu începe cu etapa 3. Blocul 1, sare 2 și 3 și ajunge la 4. Sare 5 și ajunge la 6. Nu este ok. Din punctul meu de vedere, voi vota pentru, dar am o nemulțumire respectație. Din punctul ăsta de vedere, de mod cum s-a făcut evaluarea. N-ați fost atentă. Adineaul, doamna Gabriela a explicat că această evaluare s-a făcut în baza unor criterii. Vă rog, doamna Gabriela. Da, nu m-am puțin. Da, vă rog, doamna. Dacă am dreptul, domnul vice. Eu am făcut procesul verbal, 2 procese verbale în Comisia de Validare. Nu am fost atentă. Am fost ocupată de procesul verbal. Da, confirmați acest lucru, că nu ați fost atentă. Nu, eu sunt foarte atentă. Bine, mulțumim. Mulțumim pe doamna Gabriela. Și acum, eu o întrebare pentru doamna Gabriela. De ce să dăm așa? Dacă tot am întârziat, deci hai să o facem. Cine este evaluatorul care a făcut din punct de vedere energetic analiza? Atât întreb. Din punct de vedere energetic este... Dacă nu știți nici numere, nu. Inginer în eficiență energetică, Badea Gheorghe. Badea Gheorghe. Da. Deci o să pot să ajung și eu la domnul expert Badea Gheorghe să trec, ca să mă rămuresc pe viitor, că poate mai am un mandat în Consiliul Local și ca să știu cum să votez. Mulțumesc frumos, domnule președinte. Doar o completare pentru doamna Cazuaș, apropo de strada Iacob Mureșanu, în urma grilei de evaluare publicată de evaluator, deci nu de noi. În urma grilei de evaluare publicată de evaluator, punctajul blocurilor sunt așa pe Iacob Mureșanu. Blocul 1 cu stări ABC are 58 de puncte, blocul 2, tot așa 3 stări, are 51 de puncte, blocul 4 are 59 de puncte, blocul 3 are 50... Blocul 3 cu Mureșanu are 55 de puncte. Așa, blocul 4 are 59 de puncte, blocul 5 are 55 de puncte și blocul 6 are 62 de puncte. E cel mai bine în statistici, să zicem așa. Dar blocul 4 care e blocul 4? Blocul 4 este cel de spatele magazinului Penny. Cine este? E un bloc care este unde stă Fili? Noi am stat pe grile de și am E ok, am înțeles. Sunt blocurile care au șansa să depășească 70 de puncte în cazul în care ajungem la documentațiile La proiectul final. Deci la proiectele tehnice. Deci, dacă îndeplinesc 75 de puncte, minim 70, alea s-au alocat, ca să nu pierde proiectul. Doamne ajută să se facă. Și mozaic, dar să se facă. Îmi doresc, doamne, la 34 de ani de progres, până să și așa la sempre de această blocul care am 50 de puncte la o evaluare totală, adică merg pe maximul de punctaj. Și evaluarea valabilă și pentru următoarea etapă. Înseamnă că asta este sistemul, nu? Și atunci ce faceți cu punctajul? Se prostează la documentațiile tehnice, o să fie mai O să scadă la 50 de puncte. Cum să scadă? Nu stă. Nu stați. Proiectele tehnice trebuie salariul proiectele tehnice. Dar și de energie să intre cu pe... O să fie cu oameni de căldură, cu diverse aspecte care o să... Pentru unul dintre nu cred că are rost să desfacă. Să vedem și mai patru. Apelul regional. Apelul regional în funcție de ce fonduri rămân.
aprobat în 6, numai. Exact. Implementare. Nici măcar nu depuse la finanțare și noi lucruri de comandă. Știu, la comandă, dar se implementează. Ăsta este traseul. Ăsta este traseul și nu noi l-am propus. Adică dacă pornim de la premisa de tot ce facem noi de comandă, atunci nu vom face nimic, practic. Da, totalul este de 48 de blocuri care sunt împărțite câte 10 pe bloc. Nu, Gabriela? Deci noi vrem să depunem spre finanțarea toate blocurile existente în orașul Năsăud. Domnul președinte, vă rog să mai acutați exact 30 de secunde. Câte blocuri are orașul Năsăud? Întreb pe cine a făcut expertiza. Câte blocuri are orașul Năsăud, din care câte s-au finalizat lucrările de eficientizare energetică? Din bani publici sau din... Nu contează. Nu, din bani publici, nu care și-au făcut personal. Și-au făcut și stări singure, Nu, eu am întrebat numărul de blocuri. 64 ale orașului Năsăud, dintre care, din bani publici, 9. Nu, deci este proiectul vechi, da? Atât. În rest, noi ne dăm casa de 3 ani și urmează încă 4 care s-au câștigat proiectele și urmează execuția. Ok, mulțumesc. Mulțumesc. Trebuie să știe și cetățenii că avem un lucruri foarte bine. Mulțumesc. Să face și 67 de ani. Da, asta e 67 este TNR, în programul de finanțare TNR. Sper că acestea era când nu era exclus. Putem trece mai departe? Da, vă rog să permiteți. Vă rog. Dar nu, ca să votăm proiectul numărul 4. Supunem la vot proiectul numărul 4. Cine este pentru? Da, mulțumim. Doamna Tacoș, vă rog, proiectul numărul 2 să ne... Proiectul numărul 2. Voi da citire procesului verbal încheiat la data de 21 în Comisia de Validare privind proiectul de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al orașului Năsăud în Consiliul de Administrație al Unităților de Învățământ preuniversitare de stat, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare. În urma numărării buletinilor de vot, rezultatul se prezintă în felul următor. Doamna consilieră Steluța Vârju obține numărul maxim din cei prezenți. Astăzi 13 voturi, felicitări, mult succes. Muscarina, scuzați. Doamna Muscarina primește 13 voturi pentru, ca membru în Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale Mihai Eminescu Năsăud. Da, mulțumim frumos. Votăm proiectul numărul 2. Cine este pentru? Mulțumim. Și dacă vreți să votăm din nou proiectul numărul 3. Votăm. Vreau să ne prezinte procesul de vot. Nu ne prezentați. Nu frumos. Vă rog. Doamna. Proiectul numărul 3. Proces verbal pentru proiectul numărul 3. Privind modificarea hotărârii 123 din 2020, privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local în Comisia Socială de analizare a solicitărilor pentru repartizarea locuințelor construite prin ANR și a locuințelor sociale sau de necesitate din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, cu modificările și completările ulterioare. În urma numărării buletinelor de vot, rezultatul se prezintă în felul următor. Doamna Vârju Steluța Regina va avea o misiune grea, nu? În Comisia de Analizare a Solicitărilor pentru Repartizare obține 13 voturi pentru, felicitări și succes. Da, mulțumim frumos. Supunem la vot proiectul numărul 3. Cine este pentru? Da, mulțumim frumos. Dăm cuvântul domnului viceprimar să prezinte un proiect. Mulțumesc, domnule președinte, pentru proiectul ordinea de zi. Proiectul numărul 5. Articolul 1. Se aprobă documentația de realizare a lucrărilor de intervenții aferente proiectului creșterea eficienței energetice a bunurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Bistrița Năsăud, etapa 3 pentru blocul 1 și blocul 6, strada Mureșanu, blocul 39G, blocul 6B, blocul 6C și blocul 6D, strada Birou Cristian, și blocul M1, strada Ioan Marțean, din orașul Năsăud, conform anexelor numărul 1, numărul 7, care fac parte integrală din prezența hotărârii.
Articolul 2. Se aprobă deviză de generare aferent proiectului creștere eficienței energetice a grupurilor de locuințe din orașul Năsăud, Năsăud, etapa 3, pentru blocurile 1, 6, strada Iacov Mureșan, bloc 39G, bloc 6B, bloc 6C și bloc 6D, strada Iacov Cristian și bloc 1, strada Ioan Marțean de orașul Năsăud, conform anexului numărul 8, numărul 14, care fac parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 3. Se aprobă principalii indicatori tehnico-economici aferenți proiectului creștere eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Pisca, Năsăud, etapa 3, pentru blocul C1 și blocul 1, strada Iacov Cristian și blocul 4, strada Iacov Mureșan din orașul Năsăud, conform anexului numărul 15, numărul 21, care fac parte integrante din prezenta hotărâre. Articolul 4. Se aprobă descrierile sumare aferente proiectului creștere eficienței energetice a blocurilor de locuințe din orașul Năsăud, județul Pisca, Năsăud, etapa 3, pentru blocul 1 și blocul 6, strada Iacov Mureșan, blocul 39G, blocul 6D, blocul 6C și blocul 6D, strada Ioan Cristian și blocul 1, strada Ioan Marțean din orașul Năsăud, conform anexului numărul 22, numărul 28, care fac parte integrantă din prezenta hotărârii. Vă mulțumesc. Da, mulțumim frumos. Supunem amendamente, propuneri, vă rog. Dacă nu supunem la vot proiectul de care domnul viceprimar, cine este pentru? Da, mulțumim frumos. Declarăm ședința este ordinară în 21 a doua închisă.